Conflictul urcă la cote maxime între liderii PNL și PSD. Marcel Ciolacu îl ironizează fără menajamente pe prim-vicepreședintele PNL, Rareș Bogdan. Tot scandalul pleacă de la întrecerea între cele două partide pentru creșterea pensiilor, cu 10% cum vrea PSD sau cu 16% cum a propus PNL. Șeful PSD îl ia peste picior pe Rareș Bogdan și îi transmite că sunt bani de majorări după desfințarea pensiilor speciale, promisă de liberali. În realitate, promisiunea nu a fost îndeplinită. Pe mine nu poate decât să mă bucure acest anunț. Mă bucur foarte mult că domnul Rareș Bogdan a lămurit pe cei din Partidul Național Liberal că trebuie să mărim pensiile. La prima ieșire a purtătorului de cuvânt al Partidului Național Liberal a fost că nu este cazul să mărim pensiile, înseamnă că au avut o discuție internă și au luat hotărârea că cum propune echipa Partidului Social Democrat este corect. Vom veni cu mai multe propuneri. Eu ce mă bucur, dar cred că avem și un buffer la Ministerul de Finanțe consistent, fiindcă domnul Rareș Bogdan a rezolvat pensiile speciale în 30 de zile când a cerut votul românilor să ajungă la guvern.